Ce ai face dacă ți s-ar spune, pleacă-ți genunchii sau vei fi ars de viu? Nu într-o poveste, ci într-un imperiu real, în fața unei statui din aur, mai înaltă decât un bloc de 9 etaje. 3 tineri, singuri într-o lume străină, au ales să stea în picioare și au fost aruncați în flăcări. Dar ceea ce s-a întâmplat în foc a schimbat totul. Aceasta este povestea curajului care n-a ars. Babilon, cel mai puternic imperiu al vremii. Strălucire, aur, ziduri uriașe și o grandoare fără margini. Dar în spatele opulenței se ascundea mândria unui rege, care credea că nimeni și nimic nu îi se poate opune. În anul 605, înainte de Hristos, regele Nebucadnețar cucerește Ierusalimul. Printre miile de prizonieri sunt aleși cei mai buni tineri, sănătoși, înțelepți, frumoși. Urma să fie formați după chipul și asemănarea Babilonului. Dintre ei, 4 tineri evrei se remarcă: Daniel, Hanania, Mișael și Azaria. Însă la palat, primul lucru care li se ia este numele. Daniel devine Belșațar, Hanania e numit Șadrac, Mișael devine Meșac, iar Azaria Abednego. Schimbarea numelui era un act de putere. Era o încercare de ștergere a identității. Numele lor ebraice însemnau: Dumnezeu e milostiv, cine este ca Dumnezeu? Și Domnul este ajutorul meu. Noile nume aveau legătură cu zeii păgâni ai Babilonului, Marduk, Acu și Nebo. Dar chiar dacă numele le-au fost schimbate, credința nu. Au fost puși în școala imperiului, hrăniți de la masa regelui, învățați limba și cultura caldeană. Dar în ciuda presiunii, acești tineri au ales să nu se compromită. După câțiva ani, Șadrac, Meșac și Abednego sunt promovați în funcții de conducere, administratori în provincia Babilonului. Viața lor părea stabilă, până într-o zi. Nebucadnețar are o idee grandioasă, o statuie de aur pur, înaltă de 60 de coți și lată de 6, adică aproximativ 27 de metri înălțime și 2,7 metri lățime. O impunere de forță, o imagine a controlului total. El o ridică în Câmpia Dura și trimite solii în tot imperiul. Toți oficialii, conducătorii, magistrații și liderii trebuie să vină la inaugurare. Ordinul e clar. Când auziți sunetul trâmbițelor, al harpelor și flautelor, toți să vă plecați și să vă închinați statuii. Cine nu o va face, va fi aruncat pe loc într-un cuptor aprins. Muzica pornește. Mii de oameni îngenunchează. Praful se ridică în văzduh, dar în mijlocul mulțimii, 3 siluete rămân în picioare. Nu era un gest întâmplător, era sfidare. Șadrac, Meșac și Abednego refuză să se plece. Spionii curții îi observă și aleargă imediat la rege. O, rege, acești evrei pe care i-ai pus peste provincia Babilonului nu te respectă. Nu se închină chipului de aur. Nebucadnețar, furios, îi cheamă pe loc. Încă le dă o șansă. Vă mai dau o ocazie. Când veți auzi muzica, plecați-vă. Dacă nu, nimeni nu vă va putea scăpa din mâna mea. Răspunsul lor este legendar. Nu avem nevoie să-ți dăm un răspuns. Dumnezeul nostru poate să ne scape. Și chiar dacă nu o va face, tot nu ne vom închina statuii tale. Regele se înfurie peste măsură. Poruncește ca flăcările să fie încinse de 7 ori mai tare decât de obicei. Soldații îi leagă pe cei 3 și îi aruncă în cuptor. Focul e atât de intens, încât chiar soldații care se apropie mor mistuiți. Apoi, o tăcere ciudată. Nebucadnețar se uită în foc și tresare. Întreabă: oare n-am aruncat 3 bărbați în foc?
Răspunsul e, da, împărate. Dar el spune, atunci de ce văd 4 bărbați plimbându-se liberi în mijlocul focului? Și al 4-lea seamănă cu un fiu al zeilor. Regele se apropie și strigă, Șadrac, Meșac și Abednego, slujitorii Dumnezeului celui preanalt, ieșiți afară. Cei 3 ies. Toți sunt uimiți. Părul nu le este ars. Hainele nu le sunt atinse. Nici măcar miros de fum nu au. Nebucadnețar, răvășit, declară, binecuvântat să fie Dumnezeul lor. Nu este alt Dumnezeu care să poată izbăvi așa. Și dă un nou decret. Oricine va rosti o vorbă împotriva Dumnezeului lor, va fi pedepsit. Credința a învins, iar cuptorul n-a ars ceea ce era neclintit. Uneori, focul nu vine sub formă de flăcări, ci sub formă de presiune, compromis, frică sau tăcere. Dar adevărata credință nu cedează în fața fricii, nu pentru că nu se teme, ci pentru că se încrede într-un Dumnezeu care e mai mare decât orice foc. Șadrac, Meșac și Abednego nu știau dacă vor fi salvați, dar știau în cine cred. Curajul lor nu s-a bazat pe garanția scăpării, ci pe loialitatea față de Dumnezeu. Tu în cine te încrezi când viața te pune la încercare? Ai rămâne în picioare când toți ceilalți se pleacă? Dacă Dumnezeu nu te scapă imediat, ai continua să-L urmezi? Spune-ne în comentarii. Ce te inspiră cel mai mult din această poveste? Abonează-te pentru mai multe povestiri biblice, explicate cu impact, în stil Taine din Biblie. Pentru că adevărul merită spus cu putere. Episoadele următoare te-ar putea surprinde, poate chiar să-ți răstoarne felul în care vezi istoria, credința sau propria viață. Abonează-te ca să nu ratezi ceea ce urmează. Și scrie-ne în comentarii ce te-a atins în acest episod, ce întrebare ți-a rămas în minte. Părerea ta contează și s-ar putea ca răspunsul tău să aprindă o scânteie în altcineva. Dă like, distribuie cu un prieten și pregătește-te să fii uimit. Ce vine s-ar putea să nu fie ce te aștepți.